Salutare la toată lumea, numele meu este David și astăzi vom face un prim episod, bine, din seria The Car Parking Roleplay. Suntem aici cu un Aeropt, mai frumos, cu verde și roz negre, cum îmi place mie. Dacă mai vreți episoade, scrieți-mi în comentarii ca să mai fac și să dați un mare like. În 3, 2, 1... Ați dat like, o să nu dați. Astăzi ne vom plimba cu un Aeropt care mie îmi place, e modelul ăla nou din 2018 și mie îmi place. Ok, nici nu m-am atins de mașina aia. Așa, e modelul din 2018 V10, înscris de România, de Vâlcea și Sper că vă place acest episod și hai să pun și eu GoPro ăsta pe cap și revenim de mașină. Așa vedeți, bă băieți, că mi-am pus și eu GoPro și Hai să... Cred că o să mergem puțin pe la Călimăne să vedem ce mai e pe acolo, pe la Dorel. Să vă spun, Dorel este prietenul meu de mecanic. Mai are și serviciu aici în Vâlcea și A zis că acolo să-și facă, că el e de acolo, de lângă Călimănești. Și cred că o iau direct pe Jiblea. O iau pe Dăiești. Nu o iau direct pe Seaca. Că n-am de ce să o iau pe Seaca, că Și bă băieți, mașina asta merge foarte bine, are vreo 450 de cai, așa și merge foarte bine, adică fără niciun stres, te duci cu ea 200, vedeți. Și mașina din păcate n-are display, cred că nici nu m-am uitat bine până ea. Oricum ne uităm când ajungem la Dorel și ne vedem când ajungem la Călimănești. Gata, bă băieți, am ajuns și noi la Călimănești și a fost cam aglomerat, de-aia n-am vrut să mai filmez de acolo să vă plictisesc și decât să vă plictisesc, mai bine tăiam până ajungem la Călimănești și Bă, uite serviciul Dorel. Cred că o să o las aici. Pun pe parc și cam gata, eu pus motor, gata. Bă, văd că Dorel nu are mașină. Bă, da, uite-o. S-a culcat. Că văd că are închis aici. Nu vreau să utilizez acum. Deci, asta e serviciul lui Dorel. Mai are 2 frați la Vâlcea și la Răureni. Și eu zic că de aici va face el mai bine decât de la frații lui. Bine, frații lui se descurcă binișor. Bine, ei se învăță ce e acum, dar merge și așa. Da, mie îmi place aici să vin la Dorel, mai mă plimb cu o mașină dacă nu știi și înțelegeți? Bine, păi hai să ne mai plimbăm pe Călimănești să vedem ce mai e pe aici și să ne pornim și mașina. Dacă nu mai are puțin ceva. Și opa, e prea jos mașina, cred că de aia. Stai să mă uit. Cam jos mașina pentru ăștia. Cam trebuie să mă bag pe aici. Gata. Nici nu mai semnalizez că mă bag direct, că văd că nu pe aici nu e nimeni. Da, să aude roptul ăsta. Hopa, nu te dă în zidări.
Hai să mergem puțin pe la Mac. După ce plecăm de la Mac, o să începem din nou filmarea. Da, vă mulțumesc, la revedere. Bine, bă, băieți, am luat și noi Mac-ul, acum că, na, mi-era și mie păpiță să mănânc, că mi-e cam foame, că n-am mâncat aproape deloc de dimineață și na. Ia, hai să apălăm și noi puțin ăsta audio. Ce frumos sună. Nu știu dacă se aude pe filmare, dar sper că se aude. Bine, bă, băieți, cred că o să dea un prim pe aici, pe undeva, ca să încheiem și noi filmarea și na. Sper că v-a plăcut acest episod și o să facem alte episoade. Pa, pa!